7500 pentru mine este o cursă de suflet. Pentru mine e prima competiție de alergare montană la care am fost și prima ediție Maraton 7500. E unul dintre cele mai frumoase concursuri la care am fost. Îmi place foarte mult traseul și îmi place și ideea de echipă. Se fac prietenii într-o adâncime în care nu-ți poți închipui. Aventură în doi. Consider că e o competiție foarte, foarte bine organizată. Organizatorii se implică foarte mult, iar asta contează la orice cursă. În lume, la toate care am fost, diferența întotdeauna o fac organizatorii. Maraton 7500 este primul ultramaraton din România. Este a doua cursă montană organizată în România, care presupune parcurgerea inițial unui traseu de 90 de km cu diferență de nivel pozitivă 7500 de metri. Am început să organizăm acest concurs în 2009 și anul ăsta am ajuns la a 10-a ediție. În momentul în care noi am definit lungimea și diferența de nivel și le-am făcut publice, a fost un fel de șoc cultural. Nu se poate așa ceva. De ce să facem lucrul ăsta? Timpul limită care era imens, era 50 de ore, era considerat de, nu știu ce spun, 90% din oamenii care am vorbit, imposibil de realizat. O nebunie care adună o mulțime de oameni frumoși, prieteni, care au o aventură de câteva ore sau 24 de ore, 36 de ore, cât o fi, și unește oameni împreună. Acum, povestea organizării e 10 ani de zile, dar rezumat este cea mai grea cursă din România, și de alergat și de organizat. O săptămână înainte m-am simțit ca și cum aș fi fost bolnavă. Adică eram așa, deja simțeam că am emoții. Treci printr-o stare de neliniște, în primul rând, pentru că nu știi ce o să urmeze. Nu știi cum o să fie vremea, nu știi cum o să reacționeze organismul. Un concurs din ăsta dezvoltă foarte mult tenacitatea și perseverența, capacitatea de a nu renunța. Să-ți forțezi puțin limitele, așa, și să știi că o să treci peste toate lucrurile din viață, știi? Că dacă ai trecut peste asta, dar și altele sunt mai ușoare. Trebuie să-și placă un pic chinul ăsta. Adică n-ai cum, pur și simplu, cât și la o cursă de 20 de km, pe la kilometru 10-15, tot intervine oboseala, n-ai cum. Mai ales dacă te mai apucă și o crampă, te mai doare stomacul, și aici intervine nebuneala. Și orice s-ar întâmpla, trebuie să fac față luptei interioare, ca să zic așa, fizice, la un moment dat, epuizării mentale, de toate felurile și toate genurile. Asta îmi place foarte mult și mă determină să fiu mai ambițios. Mă eliberează oareșcum de lucrurile astea de zi cu zi, de oraș. Te eliberezi, ca să zic așa. Te face să te simți alt om, să fiu puternic, să fiu un model, să lupt cu mine. Fix la cursa asta ne motivează. Acum nu trebuie să mai venim pe aici, trebuie să venim pe undeva pe acolo. Finish-ul ne motivează, nu, pe bune, deci finish-ul ne motivează cel mai tare în acest moment. Sentimentul pe care îl ai când treci linia de finish te ajută să treci peste toate. Dorința asta imensă de a ajunge la finish, să nu renunți. Adică dacă n-ai dorința asta să ajungi neapărat la finish, te oprești. La majoritatea curselor sunt oameni care renunță. Faptul că ajungem la finish după atâtea ore de durere și de asta și la finish avem acea satisfacție că am terminat și că este ceva extraordinar.
montană m-am apucat în 2015, când am fost la Ecomaraton, pentru că văzusem niște prieteni care alergau acolo, mi se părea fascinant din poze și am zis că ok, dacă ei pot să facă asta, ce eu nu pot? Făcusem și eu vreo 2 semiuri pe asfalt și mă credeam în stare. Am fost, l-am terminat, dar țin minte trăirile de atunci că a fost gata, nu mai trebuie asfalt, nu mai trebuie nimic, rămânem la munte. Căutam ceva să macine gândurile și să mă eliberez, să găsesc o stare de libertate pe munte și de asta am căutat și o competiție cât mai lungă, să pot să stau în starea aia în care văd că după atâția ani încă o caut și încă stau în 10, 12, 15 ore în concurs. Mai de mult participam la curse cu biciclete, la mountain bike, de acolo vine anduranța și încet, nu știu, m-a atras. E mult mai familiar, cursele de alergare sunt mult mai familiare, nu este așa de competitiv ca la mountain bike. E o atmosferă mai plăcută. Și în primul rând plăcerea. Fără plăcere cred că nimeni nu o să facă ceva foarte mult timp. Iar eu asta o fac de la vârsta de 11 ani, am 35 și sper să fac încă mulți ani de aici încolo. CPNT, Clubul pentru Protecția Naturii și Turism. Este un grup de prieteni pasionați de natură, de obicei de munte, care organizează diferite acțiuni, printre care până acum, în ultimul timp, au fost 3 evenimente mari de natură sportivă: Pro Park Adventure, Brașov Maraton și Maraton 7500. Pe lângă o grămadă de concursuri, noi încercăm să ne petrecem cât mai mult timp în natură și, în general, să avem un impact benefic asupra comunității din care ne tragem, unde ne desfășurăm activitatea. Păi, cel mai mult mi-aduc aminte, la primele ediții mi-a plăcut enorm, mi s-a părut că oamenii ăștia știu foarte bine să organizeze și știu foarte bine să se distreze, adică știu să pună bariera între profesionalism și distracție. CPNT este de departe cel mai tare club de munte din țară. O grămadă de oameni pasionați care fac tot ce fac cu mare drag. Sunt foarte, foarte mulți oameni, nu știu, oameni puternici, oameni de calitate care aici s-au format. CPNT, CPNT e o familie. E o familie de omuleți simpatici care ne iubim noi așa între noi și facem lucruri drăguțe și încercăm să dăm spiritul ăsta mai departe. Pentru 7500 specific, cred că un alergător trebuie să aibă un super coechipier. Contează foarte mult, adică chimia în echipă, poate nu neapărat să fie cineva care să tragă de tine, să scoată din tine cei mai buni, ci să vă echilibrați, adică să își găsesc un coechipier cu care să se înțeleagă bine. Trebuie să-ți faci calculele de acasă și trebuie să-ți urmezi planul, în același timp să fii foarte atent la ce poate corpul în ziua respectivă. Din punctul meu de vedere, trebuie să fii foarte calculat, să te cunoști foarte bine pe tine și să fii genul de om care merge mult pe munte, să știi cam cu ce se mănâncă, pentru că vremea e foarte schimbătoare aici în Bucegi, cam ce echipament îți trebuie. Să fie tare de cap. Clar, e o cursă care cred că te toacă psihic foarte mult. Trebuie să ai o ambiție de fier, să-ți dorești foarte mult să termini această cursă. Celor care se apucă acum de alergare montană, le-aș transmite să se bucure, adică să nu își pună foarte multă presiune pe ei, pentru că arde fitilul repede. Răbdare. Aș vrea să le transmit răbdare. Sporturile de anduranță sunt niște sporturi destul de dificile, să le spun așa, pentru organism.
să fie așa, să se apuce treptat, să nu se arunce prea tare și să nu alerge deodată prea mult și prea greu, pentru că se accidentează pe de-o parte și li se duce motivația. I-aș zice să aibă un picuț de curaj, să facă un pas către noi, să zică hello, cred că îmi place ceea ce faci și de acolo noi luăm de mânuță și tragem în activitățile noastre. Și dacă o să le placă, sunt sigur că vor avea ce învăța și împărtăși după aceea mai departe.